Președintele PSD Timiș, Alfred Simonis, anunța în urmă cu o săptămână că proiectul stadionului Dan Păltinișanu avansează. Simonis prezenta hotărârea de demolare a actualei arene. Luni, reprezentanții USR Timiș spuneau că avizul de demolare nu a intrat în ultima ședință de guvern. Astfel, din cauza acestei întârzieri, toate celelalte avize au expirat și procesul trebuie reluat. Aceste declarații au fost demontate de Alfred Simonis. Am tot vorbit în ultima perioadă despre consens politic pentru marile proiecte ale Timișului și Timișoarei, despre nevoia de unitate a clasei politice, dar apelul meu nu a ajuns în sediul USR Timiș, locul de unde a plecat astăzi în spațiul public o mare minciună. Mai exact, USR susține pe propria pagină de Facebook că guvernul nu a emis hotărârea de demolare a stadionului Dan Păltinișanu, lucru care s-a întâmplat chiar miercurea trecută, doar că specialiștii în administrație și IT, subordonați lui Dominic Fritz, nu au aflat încă, deși Google le-ar fi fost de mare ajutor. În schimb, au ales să mintă, iar dacă așa este condusă Timișoara de Fritz și echipa sa, nu trebuie să fim surprinși de felul în care arată orașul, transmite Alfred Simonis. Ulterior, USR Timiș a șters postarea.